Ștefania. Ștefania. Ce frumoasă ești, mă, băie, ca un înger. Ca o prințesă din poveștile tale, mă, băie. Iartă-mă. Iartă-mă că e numai vina mea. Că nu trebuia să te las să pleci cu mașina. Dacă ascultam pe Narcisa cum ai fi fost bine. Iartă-mă. Mi-am călcat jurământul. Nu e vina ta, mamă. Iartă-mă. Iartă-mă. Știi? Când maică-ta a rămas borțoasă, știi că la mine a venit prima dată. Nu știa ce să facă. Că era frică. Că ce o să zică tăticu? Cum o să-i spunea lui tăticu? Că altfel o omoară tăticu, dacă... Știi că la noi în neam țigănicile n-au voie să facă copii nemăritate. Și atunci eu când am văzut așa, am zgâlțuit-o de nu s-a văzut și am zis, bă, Pinduși, o să poate? Pe ce copilul ăsta îl are numai pe Leo? Eu nu mai contez? Și uite așa, ai apărut tu pe lume. Frumoasa mea. Și eu atunci am promis. Oh, mama, am promis că o să am grijă de tine. Că o să te păzesc. Și tu. Uită-te acum pe patul ăsta de spital nenorocit. Nu mai vina mea e. Iartă-mă, nu mai vina mea. Și n-am să-mi iert nici când o să fiu pe mormânt. Nu-mi iert asta niciodată. Mama, dacă nu erai tu, nu o păstram pe Ștefania. Te rog, eu nu mai plânge. Ștefania... Să știi că tu nu ești singură, mamaie. Să știi că mamia tău de acolo de sus are grijă de tine, îngerașul nostru. Să știi că noi te iubim. Spune ceva. Spune ceva. Iartă-mă. Iartă-mă, îngerașul meu. Și îți promit că niciodată nu o să te mai las singură. Și iartă-mă, Ștefania, pentru toți anii ăștia în care n-am fost lângă tine. Și lângă mămica ta. Cum e viața asta, Ștefane? Tu ai stat cel mai puțin cu ea și tu ai rămas cu ea. Scumpa mea. Minunea mea. Îți promit că o să fii din nou sănătoasă. Și o să râzi iar. Ștefania, tu ești singurul lucru bun. Curat și nevinovat din viața mea. M-am îndoit de iubirea ta, dar pe fata noastră chiar știu că o iubești. Asta nu pot să-ți reproșez. Mm.
Bună ziua, eu sunt domnul Obroscoi, încântată domnișoară. Bună ziua, eu sunt doamna Iburaș. Oh, ce nume frumos aveți. Mulțumesc, la fel. Ștefania. Te cheamă. Spune ceva, te rog. Da. L-am auzit. I-am auzit pe toți. Și atunci de ce nu vrei să te trezești și să te duci la ei? Pentru că dacă am să deschid ochii, n-am să te mai văd pe tine. Nu. Iubita mea, știu că eu o să fiu aici mereu cu tine. Ca și până acum. Da, dar aici pot să te ating, pot să te țin în brațe. O să poți să faci asta, dar peste foarte, foarte mulți ani și drumul tău se va încheia pe acest pământ. Dar acum, Ștefania, uită-te la mine. Acum tu mai ai de trăit. Mama, eu vreau să fiu acum cu tine, acum. Și cu Andrei cum rămâne? Cu Ioana? Vrei să plângă toată lumea după tine? Vrei să fie triști? Nu. Gândește-te bine ce alegi.